Acest vlog vă este prezentat de Smile Hair Clinic. Smile te transformă într-un bărbat adevărat. Bună dimineața! Bună dimineața din Tinduf, orașul pe care îl visez de un an. Visam să vin aici, să trecem în Mauritania și iată că visul devine realitate. Lucrurile sunt puțin mai dificile decât ne așteptam. În primul rând este extrem de cald și azi noaptea a fost 35 de grade, azi noaptea aerul ardea. Dar acum dimineața să știi că e ok, că eu am fost jos. Nu știu dacă putem dormi, nu cred că putem dormi în niciun caz în camper, eventual dormim în cabina șoferului, să zicea lumea pe nisip. Problema este că vom fi escortați cam tot timpul atât de jandarmerie cât și de poliție, sunt înarmați, se uită la noi așa, zice, știți în ce vă băgați? Da. Ok, deci ei se absolvă de orice responsabilitate, ei ne duc până la vamă, unde se termină asfaltul și de acolo începe Mauritania, începe Sahara. Și primii 550 de kilometri sunt cei mai dificili până în orașul, localitatea Zuerat, care e prima importantă, unde avem motorină, putem schimba bani și așa mai departe. Însă nu putem ajunge într-o zi până acolo, ci după primii 350 de kilometri este un fort militar, Ain Bentili, unde putem să dormim în siguranță lângă fort, nu avem voie să intrăm înăuntru. Deci cam 350 de kilometri suntem chiar în țara nimănui, între Vamă și Ain Bentili. Este și cea mai dificilă porțiune din ce ne spunea lumea. Vom avea 3 zile fără internet. Hai să vedem dacă planurile de acasă se potrivesc cu cele din târg. Uite, avem aici trecurile de GPS de la Antonio, băiatul cu motocicleta care a trecut acum câteva luni. Și mă uitam care porțiuni sunt mai dificile și el zice așa că astăzi, prima zi e cea mai grea, au spus, din păcate. Deci de la Vamă la Ain Bentili, au zis că e cea mai grea, 350 de kilometri, dar e cea mai rău nisip. De la Ain Bentili, pista devine mai bună, surmele mai pronunțate, deci prima zi e cea mai grea, trebuie să ne luăm cel mai mult timp. Și au spus că bucata asta între cele două săgeți, sandy as hell, adică nisip cât cuprinde. Deci tu aici ciupești un pic din Sahara Occidentală și el presupune că tirurile trec puțin prin Sahara Occidentală. Acum se pune problema, dacă vedem un șofer de camion, ar fi foarte bine, să-l întrebăm, știi? Dacă întâlnim în deșert pe cineva. Dacă nu, pe de o parte e riscul că traversezi Sahara, țara asta nerecunoscută, pe de altă parte eviți bucata să iau împins o zi întreagă între astea două săgeți. Aceste două săgeți sunt, uite-te aici, cât scrie aici, 50 de kilometri? 20 de kilometri? 20 de kilometri au făcut o zi întreagă și avem 350, da. Până în urmă, cu câteva luni, credeam și eu, probabil ca și mulți dintre voi, că aceste snorkeluri se folosesc doar ca să treci ape adânci. Dar nu este așa. Rolul lor, pentru că și multe mașini pe Sahara l-au și aici nu sunt ape, este în principal acela de a proteja filtrul de aer, să nu intre nisip în acelea fin în motor. Una e dacă trage la nivelul caroseriei jos și alta este când trage nisip de aici. Și nivelul următor al acestor filtre sunt așa numitele filtre ciclon, cum este acesta, care au un rol suplimentar de a decanta o parte din nisip. Practic, printr-un sistem foarte simplu, nisipul pică afară și intră aerul relativ curat mai departe. De aceea ați văzut multe mașini care traversează deșertul cu asemenea sirene aici, pe snorkel montate. On va passer ce pirate. Ok. Acheter quelque chose et tout. Okay. Après, on passe remplir l'eau de source. Oui. Après le gasoil. Ok. Les frontières. La frontière. Oui. Zice că au fost Merci. Au fost 55 de grade ieri în timpul zilei și 45 de grade noaptea. Acum facem și ne aprovizionăm cu apă. Crezi că ne ajunge? Pune-o jos, că se răstoarnă și pică peste toate. Nu, mă duc acolo să pun mai în capăt, știi? Ok. Da, vezi că nu pot să ți le dau.
venit direct la brutărie să cumpărăm baghete. Te aștept. Câte baghete vrem? Câte baghete vrem? Două. Două baghete numai? Da. Sigur? Da. Pentru câteva zile ne trebuie, nu? Ține asta, nu, că se întăresc. Numai două și ce mâncăm după aia? După aia ce mâncăm? Trei baghete. Scuiți. Trois baguettes, s'il vous plaît. Nu, dacă scoale Gâteau, c'est gâteau. Avec chocolat. ما فيش شوكول داخل يا Un pic de ciocolată. And this one? هذاك واش Plen, sans No, no, يدير friend. كونفيتير confituri cu gem, ale cu gem. L-am întrebat între patru ochi pe șeful polițiștilor care e cu noi, pentru că el are informații actualizate, l-am luat așa deoparte și am mers între patru ochi, între tine și mine, că aveți informații actuale. A fost activitate teroristă periculoasă în ultimele săptămâni, luni, pe aici, pe partea de Mauritania, și au zis că nu, totul e ok. Bine, se poate întâmpla oricând ceva, dar în principiu, în regulă, avem escortă în Mauritania. Mai zic, în principiu nu avem escortă, nu știu cum se organizează aia. Și au zis, bine, nu-i problemă, numai să aveți motorină și apă la voi. Sunt puțin îngrijorat. Trebuie să încărcăm mașina cu apă și motorină. Avem 80 de litri rezervorul principal, mai avem 4 bidoane de 20 de litri și la un consum de 20, 800 de kilometri. În principiu, după 550 avem deja prima localitate. Apă vom lua din nou 80 de litri, 60 cu 20. Băgăm la duș și băgăm bidonul principal de unde putem folosi și la gătit și așa mai departe. Luăm niște apă de izvor, care e bună și de băut, se pare. Trebuie să plătesc? Și, da, de 20 de litri, nu știu cât să luăm. How much does this? Yeah. L'eau de source. دينار pour 20 litres. Sorry. Sorry. Non, sans faire rien. C'est bon, c'est bon? Da, mai pui și în aia altă? Nu știu. Ce e acolo? Bă, fructele. A, aici erau. Da. Normal că s-a inundat un pic cabina. Calde, da, c'est chaud, se va évaporer. Ține. Ça va. Avec la chaleur aujourd'hui. Oui, avec la chaleur se va évaporer. Adică boară. Stai că nu pot să vă sar în cap. Pe groază, să fie foarte grea mașina. Dacă să băgăm și 160 de litri de motorină. Mai scot sau? Sau poți să las acolo mâncarea? Poți să lași cam loc de ea. Mulțumesc. Ce? Improvizăm noi să nu... But no, c'est bon. Non, c'est bon. Ça, non? Ce scuia și ce discută ăștia. Să mai luăm un bidon. Zice că nu ne ajunge motorina, că e foarte serioasă problema să mai luăm 20 de litri. Deci trebuie să mai cumpărăm? Tipul ăsta face des drumul Algeria-Mauritania și a zis că mai luați-vă un bidon sau două pentru siguranță. Unul la mână și doi la mână, e extrem de proastă motorina și foarte scumpă în Mauritania. Trebuie să venim cu geamurile deschise pentru că pute foarte tare motorină de la bidoanele pe care le-am pus aici lângă noi și Alexandra nu suportă și o doare deja capul. Nu le-am pus în spate pentru că oricum e greutatea foarte mare în partea de rulotă. Deși am pneumatice pe spate, nu știu cum va rezista rulota, prefer să împart pe mijlocul mașinii greutatea acestor 100, iată, de litri de motorină în plus. Ziua începuse sub cele mai bune auspicii și la fel a continuat și la vama algeriană. Algerienii ne-au dovedit încă o dată că sunt printre cei mai simpatici și amabili oameni din lume.
Într-un timp record aveam făcute toate formalitățile de ieșire. Mai mult, atât vameșii cât și polițiștii ne-au însoțit mai departe până la bariera din fața vămii din Mauritania, unde se va dovedi cât adevăr se ascunde în zicala socoteala de acasă nu se potrivește cu cea din târg. Deși fuseserăm asigurați că totul este aranjat, iată că, incredibil, avem probleme. compris. Je zis că avem aprobarea, nu? Le douanier algérien téléphoné avec le douanier mauritanien et dit que c'est arrangé pour nous. Looks like we've got in trouble. I gave him the number my guide gave me. Păi, unde pleci cu eu? M-am lăsat cafeaua acolo. Unde? Vreau să o iau. Păi iau. Mi-am pus cafeaua la încălzit de asfalt. Că n-am apă caldă și așa se încălzește aici. Gata, s-a încălzit cafea. Tocmai de ce ne întoarcem? Pentru că nu avem autorizație de intrare în Mauritania, cică. Nu avem autorizație de intrare în Mauritania, totuși. Și au pățit și Antonio. Sunt toți în Tinduf și în 3-4 zile o rezolvat. Nouă ne expiră viza, știi? O să cred că mai trebuie să stăm în căldura asta. Ce căldură, că stăm la hotel, dar problema e că dacă nu primim autorizație, tu știi că nu trebuie să ne întoarcem înapoi în Europa. Da, de ce ne-a fost frică? N-am scăpat, nu ne lasă să intrăm în Mauritania. Pentru că eu am rezolvat, oricum au fost foarte mulți turiști anul ăsta și nimeni n-a trecut, o excepție a lui Antonio, care ne-a dat nouă contactele și tot. Poliția de frontieră știa că noi venim din Mauritania, dar Jandarmeria Națională, Ministerul Apărării sau care să știe de la ei, nu știau de noi și vezi că lor le trebuie și lor o hârtie. Și pentru hârtia asta nenorocită ne întoarcem acum în Tinduf. Algerienii de aici au verificat numai pe partea de poliție, totul e ok, puteți trece, când ajung la vamă, jandarmii. N-aveți permis de intrat din partea jandarmeriei. Nici nu știm, nu putem să trimitem nici mașina cu un algerian să ne ducă până în Mauritania și noi să zburăm. Deci nu, e foarte nasol. Suntem blocați aici, în hotelul ăsta mărunt, unde murim de cald, chiar și cu clima pornită și... Exact, amo. E în pat cu toxinfecție alimentară și vorbește la telefon. Sper să rezolve ceva. S'il te plaît, j'ai besoin un document allemand pour printer. Regula numărul 1, pe care un călător cu peste 70 de țări la activ ar fi trebuit să o știe. În țări astea dubioase, nu mănânci la micul dejun salam și ouă. Ghiciți cine are toxinfecție alimentară. Da, și am febră și Alexandra m-a pus ceva rece pe frunte. N-am nimic altceva. În curând o să fie fripți. Acum am pus un tricou în congelator, dar durează un pic. Suntem tot în Tinduf, blocați. Așteptăm răspunsuri de la câteva contacte din Mauritania și de la câteva ambasade. Am ieșit un pic prin oraș. Micul orășel Tinduf este înăbușit de căldura Saharei. Între orele 12 și 12 și 3 magazinele sunt închise. Acum mai găsești 1-2 deschise. Polițiștii au spus să nu ieșim fără ei, dar le-am scris și nu au văzut mesajul. Aici ar trebui să fie ceva fructe, dar pare că e tot închis. Și eu cred că mergem degeaba. Eu măcar acolo am găsit o fel de chestii, dar mergem la magazinul partea altă. Salut! Situația a degenerat din rău în mai rău. Dacă suntem aici de 2 zile cu probleme stomacale, cu toate cele, așteptăm răspunsuri pentru că abia mâine se rezolvă ceva, fiind luni, acum a fost weekend 2 zile. Azi m-a sunat contactul meu din Algeria și mi-a spus: Adrian, e un coșmar ce se întâmplă,
Am primit de la Direcția Generală a Vămilor un telefon că vă mai trebuie un permis de la Ministerul de Interne ca să puteți ieși din Algeria. Zic, stai puțin, cum adică? Da, zice, nu înțeleg. Păi zic, noi am ieșit din Algeria, noi suntem ieșiți, ne-am întors numai așa. Da, zice, vă mai trebuie un permis special de la Ministerul de Interne ca să puteți ieși din Algeria. Dar zic, am ieșit odată, eu sunt oficial între Vămi. Zice, știu. Și totul le rezolvă. Între timp mă sună contactul meu din Mauritania, zice, fii atent, vezi că am mințit la jandarmerie că ești între Vămi și n-ai mâncare și mor de cald și să te lasă să intri. Bun, și zic, eu ce fac? Eu sunt de fapt aici, la 70 de kilometri de vamă. Dacă îmi zice, hai în 10 minute la vamă, eu cum trec? Plus că nu pot să ies din Algeria, că n-am hârtia aia. Suntem deja a treia zi blocați aici în hotel, așteptăm răspunsuri. Am avut și probleme foarte mari cu enterocolita mea, acum sunt mai bine. Zilnic trebuie să cobor să pornesc motorul pentru că panoul solar nu face față și cam 24 de ore rezistă bateriile din spate. Deci avem încărcare 0 ore, practic mai ține numai pe bateria din spate, dar am 15,3% încărcare. Și mie când îmi arată că e 0%, de fapt bateria mai are 30%, ca să nu se, fiind baterie clasică, n-are voie să se descarce de tot. Deci practic mie când îmi arată că e absolut goală, 0%, eu mai am 30% în baterii. Deci acum mai am 15,4%, frigiderul, încă mai sunt, uite ce și-a dus Alexandra, lapte de cafea, dar nu prea străici. Ragu picante. Bun, o Fanta, careva? Hai că nu este sănătoasă, că e cu zahăr. Utilier ok. Am reorganizat puțin dulapul. Aici e haos, mai reorganizăm. Ventilatorul în caz că avem nevoie. Acum e destul de plăcut afară. Trebuie să vă spun. Adică am putut lucra cât de cât, fără să mor de cald. Nu știu, sunt undeva 30 ceva de grade, cred. Vreau să reorganizez puțin lucrurile. Trebuie să tai marginea asta zăpăcită de aici, de la ladă, pentru că nu mi se închide bine unul de dulapul de lângă baie. Ieri m-am urcat pe mașină ca să curăț panoul solar și am făcut greșeala să mă urc undeva pe la ora 12 și m-am ars efectiv și chiar și pe vopseaua albă a mașinii de panou care e negru, nu mai spun. A trebuit să mă urc cu niște cârpe și l-am curățat pentru că avea un strat de praf și mi s-a spus că nu lucrează la parametri optim dacă este acoperit cu praf de pe drum. Și iată-ne în cea de-a patra zi blocați aici în Tindouf. Am aflat până la urmă ce s-a întâmplat, de ce ne mai trebuie încă un permis de ieșit din Algeria, pentru că am avut permis de ieșire doar pentru datele 21 când am fost noi în vamă și trebuie reînnoit și pentru data în care ieșim efectiv. Contactul nostru din Alger ne-a promis că mâine cel târziu se rezolvă. În momentul în care avem permisul vrem să plecăm urgent, să trecem de vama algeriană, să rămânem între vămi, dacă se poate, că prima oară nu ne-au lăsat să rămânem. Oricum nu puteam rămâne pentru că era clar că trebuia să stăm câteva zile și unul la mână nu ne-au lăsat și doi la mână nu poți, ziua mor de cald. Nu avem climă, avem climă decât în față și nu poți lăsa motorul la mașină să meargă în timp ce mașina stă. Și nu puteam nici să mă plimb cei 200 de metri între cele două vămi toată ziua. Noaptea ar fi fost de stat, dar ziua nu poți să stai. Înnebunesc când vă spun că suntem tot aici, a 6-a zi, în Tindouf, în Algeria. Nu putem posta pe social media, v-am spus, pentru că ne periclităm șansele de a obține permisele pentru Mauritania, că ăștia sunt toți pe Facebook și ne văd și ne urmăresc, nu știu, toți din zona de aici, și mulți algerieni și astea ne periclitează siguranța că poate ajunge informația răufăcător și putem fi targetați și răpiți, astfel că filmez și postez după ce plecăm. Ideea este că am constatat că ni s-a stricat și frigiderul. Mi s-a stricat și frigiderul la modul că frigiderul merge compresorul 5 minute și se oprește și apoi nu mai pornește, chiar dacă îl alimentăm de la 220 de volți. Acum am tras frigiderul, l-am demontat din șurubul și l-am tras mai în față, să am un spațiu de 10 cm aici și cafele era lipit și era foarte rău și o să încerc să merg undeva în oraș. Am fost la magazinul de piese auto aici de lângă să caut un mic ventilator auto pe care îl aveam în Arad, dar l-am lăsat în Arad că era prea greu. Să cumpăr, să-l lipesc acolo, să răcească suplimentar compresorul, pentru că am mucegăit carnea din congelator și era plin de mucegai în frigider. Am găsit ceva ventilator cu 10 euro, hai să vedem cum reușim să-l montăm. Până am reușit să-l și montez.
Nu știu, o marfă chinezească cu 10 euro, sper să reziste. L-am blocat așa, transversal, trage aia dinspre perete, cum ar veni, și bagă în frigider. Aici e loc, deci el nu ia foc. Mai jos e compresorul, pun mâna pe el, e fierbinte compresorul încă. Oricum nu o să vă vină să credeți câte găsim într-un oraș din ăsta micuț. Am constatat că am pierdut de la maxim până la minim lichidul de răcire, antigelul cum se spune, din România până aici, 4000 de kilometri. Și am luat, probabil că avem un por, că nu e normal, și consultanții noștri pe probleme tehnice, bine știam și eu chestia asta, ne-au sfătuit să luăm acest lichid care se bagă în antigel, care astupă porii. Se consuma de preferință înainte de sfârșitul. Deci incredibil, în inima Saharei, marfa pe care scrie în românește, fiți atenți. Apa asta nu. Stai, care? Aia. Așa-i? Ciocolată, cremă cu cacao. Incredibil. Ce caută este aici? Și am găsit piersici la compot importate din Bulgaria. Foarte extrem de bine. Povestește, ce facem noi astăzi? Acum am venit la cumpărături, am găsit un magazin mai departe de casă și ne-am riscat. Și vrem să luăm niște măsline. Ce curaj că noi am reușit să ieșim cu mașina din hotel. Scria și pe română, în limba română, pe ciocolata aia. Multe chestii de import, nu sunt foarte ieftine. Uite, fructe. Sau luăm de dincolo fructe. Sunt faine? Povestește, cu ce mă răsfeți astăzi? Ce-mi gătește, iubii meu? Astăzi? Uite, îmi gătește ciocolată și îmi gătește și niște ciocolate și niște budincă, niște halva, îmi gătește foarte fain. În inima Saharei cele mai variate fructe și legume. Cu ocazia asta încercăm și butelia pe care am cumpărat-o din Italia. Funcționează bine, doar că am avut un mare noroc. Nu se potrivea acest arzător de la butelia rusească cu filetul de la butelia italiană. Noroc că eu am fost prevăzător și am cumpărat un set de adaptoare care îmi permite și încarc butelia în diferite țări. Un set de adaptoare a fost foarte scump, cam 50 de euro cred, și am toate adaptoarele posibile. S-a potrivit aici un adaptor ca să pot să folosesc butelia să-i fac supica Alexandrei. Zilele au trecut una după alta și iată că s-a făcut o săptămână. Înnebuneam că n-aveam voie să plecăm niciunde, să postăm pe social media, să vă spunem ce facem și așa mai departe. În fiecare zi ieșeam din hotel până la cel mai apropiat magazin, dimineața sau seara când era mai răcoare. Apoi, din nou, trecea noaptea, dimineața, din nou, micul dejun și așa mai departe. Eram ca într-un fel de capsulă a timpului din care nu mai ieșeam niciodată și nu știam cum se va termina. E panică maximă pentru că, deși e weekend, m-au sunat acum jumătate de oră polițiștii că a venit documentul, deși ghidul meu nu m-a anunțat nimic.
dar ei știu mai bine, zic, se poate pleca, hai, plecăm repede, am plătit camera la hotel, acum aruncăm lucrurile în mașină, vor și ei să scape de noi. Așa, hai, repede, zic, lăsați-mi jumătate de oră, să noi eram pregătiți să mai stăm 2 zile aici, Alexandra, cum? Bun, să sperăm că e adevărat, mergem la vamă, sperăm de data asta să trecem, suntem foarte încrezători că acum trecem în Mauritania și în niciun caz nu ne întoarcem prin Spania. Azi e ziua cea mare, țineți-ne pumnii!